Bună dimineața, domnilor! Am făcut o cafeluță puternică, ceasul e 6:15. S-a început bine tare și ziua asta de marți, trebuie să-i dăm înainte, domnilor. Ia să sting ăsta. Din nou nu mâncăm nimică. Așteptăm să ne dezmedicim puțin. Mi-e și greu să fac conversații la ora asta, că nu prea... Știi, scurt-circuit din ăla. Băgăm o pipă. Ce-ți faci, mă, asta e treaba. Și... să ne vedem cu bine. Pe terenul de luptă, nu? Că altfel nu realizăm nimic în viața asta. Muncă, frate, muncă. Uite așa, cum putem. Să fie și ziua aia, o să vină pentru noi, îți dai seama, nu putem să depunem efort degeaba. O să vină și ziua în care o să fim învingători, sunt sigur de asta. Mai stăm vreun sfert de ori, 20 de minute să ne dăm una cu reveneală, mergem pe terenul de luptă, îi dăm pe frig. Hai, v-am pupat! Vreau să întreb ceva așa în ceas de dimineață. Cât ai de gând să mai găsești scuze să pierzi pur și simplu potențialul pe care Dumnezeu ți l-a lăsat în tine la naștere? Știu că în ziua de astăzi foarte mult suferim de anxietate, de depresie, de gânduri negative. Poate suntem nemulțumiți cu actualitatea în care ne aflăm. Fraților, sincer să fiu, sunt niște sentimente pe care le simțim cu toții. Sunt anumite trăiri care ne cuprind pe toți, deci nu suntem cu nimic mai diferiți unul față de celălalt. Probabil asta este și problema multora, că se consideră speciali din punctul ăsta de vedere și au impresia că situația lor este diferită. O să te surprind să-ți spun că dacă ai auzit niște povești de viață de la alți oameni, probabil ți-ai dat seama că te plângi degeaba. Sunt unii care chiar sunt chinuiți. Eu personal am înțeles că activitatea fizică și totodată dobândirea puterii psihice, că doar prin asta îți dobândești psihicul, te poate duce spre succes, te poate duce spre a-ți schimba cu totul viața și gândirea față de tine, în primul rând, pentru că odată ce tu câștigi luptele pe care le dai cu tine, te asigur că în capul tău deja va fi ideea cum că totul devine mai ușor. Zic, bă, dacă am reușit să fac aia, sunt sigur că pot să fac și asta. Știi? Sunt niște gânduri care n-au cum să nu te ia când vezi că pur și simplu nimic nu te doboară. Dar când pe tine până și o alergare dimineața începe să înțelegi, să te pună la pământ și stremură chiloții când vezi că e frig afară și întuneric și ai vrea să dormi, vrei să te bagi înapoi în pat, ce-ți mai ai așteptări de la alte probleme reale în viață? Cu asta trebuie să începi, frate. Cu asta trebuie să începi. Cheia spre a-ți câștiga puterea este să-ți dobândești abilitățile fizice. Asta este prima parte. Uitați-vă la antrenamentele Shaolin, uitați-vă la cultura lor, uitați-vă la oamenii aceia puternici care trăiesc doar prin activitate fizică și prin chestia asta ajung să exceleze capacitatea umană. Da? Ceea ce bagi în gură și ceea ce faci cu corpul tău este prima cheie la autocunoaștere. Doar așa poți vedea care-i treaba cu tine. Mergând până în punctul în care nu vrei să faci ceva și doar psihicul te duce în punctul ăla de a realiza chestia aia. O mică discuție de dimineață. Aveți mult potențial, domnilor, și trebuie exploatat la maxim, pentru că în fiecare din noi se ascunde un nou campion. Trebuie doar șlefuit. Îi dăm forță pe terenul de luptă.